Bună băieți și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi suntem cu bicicleta mea, mai ales în sandale. Astăzi vreau să... mașină. Astăzi vreau să ne plimbăm puțin prin sat. Că noi stau la țară, din câte știți majoritatea. Eu țin telefonul cu o mână și cu o mână o plimb, îți dai seama. Asta e primul vlog pe canal, primul vlog. Ai tot cropile, mătii. Nu știu, băieții, mă gândesc să vă prezint satul, zic eu. Hai că mergem la un drum. Eu sunt vitezoman, dacă vrea să știți. Facă. Bun. Ok? Bun. Încolo e așa. Școala e în partea aia. Și încolo e o uliță unde... Stai pe ea. Și încolo... What the fuck? De ce mi se dă așa burit? Mi-am spart camera. Ba nu. Deci încolo e o uliță. Mergem episodul viitor. Sunteți toți vecini la mine. Mergem episodul viitor acolo. Hai să mergem. Acum să zic că lucru așa. Stai un pic. Uite așa mă duc. Să văd și mai bine. Și pun așa telefonul pe tot drept. Acum că o să fie în lateral, dar voi o să fie în lateral. Vedeți? Vedeți? Nu prea mai vorbesc că... Deci, nu prea mai vorbesc că erau vecini. Păi dacă vreți să vă abonați, vreau să strângem suma de 15 abonați. Am făcut episod cu Brawl Stars. Cine comentează la episodul cu Brawl Stars, îi dau inimă de la mine. Uitați bine. Încolo este un fel de blaștină. Mergem episodul viitor și acolo. O să facem foarte multe vloguri. Mai ales că acum fac cu bicicleta, deci la mine e sportul meu preferat. Facem și live-uri, dacă vreți. O să facem undeva la 2 live-uri, poate. O să fac live pe telefon. Și o să vedem dacă mă susțineți. Opa! Era să ca băieții mei. Ia uitați. Furia nopții. Altă și mele. No, băieți, haideți că vă las. Băieți, noi ne vedem data viitoare.